100 de like-uri să bagă în acel 50. Da, să bagă acolo, măcar 50 de like. da, sau 10. Și dacă se face 50 de like-uri la următorul videoclip vreau să strângem 100. Aha. Și dacă facem acum 10 like-uri, să bagă. Sigur nu facem noi atâtea like-uri, deci nu uitați. Ea postează chiar acum. O să-l postez eu, dar stai o leacă să ajunge, că eu n-am date mobile. Nu va dura, mai durează 2 minute și 21 de secunde, 47 de secunde, deci nu mai avem puțin. După ce îl postez, nu uitați de un like acolo și vom opri videoclipul până ajungem acolo și pentru că va fi plictisitor și va economisi foarte mult. A căzut! Deci am băgat-o cu sprint. Hello! E vreo cineva? Oricine? Ne auziți? V-ați blocat? Ce ați pățit? El nu se va băga așa tare pentru că nu avem Blitz. Stați o leacă. Bă, ăsta au zis că au văzut ceva. Ue? Poți să pornești blitzul? Nu am. Bă, vezi și eu ceva. Dă-te leacă. Ești nebun? Am auzit ceva. Oh my god! Am auzit ceva! Bă, e cineva acolo! Nu uitați partea a patra să bag acolo. Fără de asta, patinine, nu uitați un like, share și un subscribe. Cu voi a fost Ștefan aici. Și ne revedem la un nou episod. Pa!